Mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Florin să trăiască, Nicușor să trăiască, la mulți ani. Dă-mi și la fată, dă-i și la... Deci la fată și la băiat. Dacă nu știu ani să-i urmăm tot. Ia un bar de acolo și bea. Dacă nu știu ani să-i stăm la dreagă favoră. Pune tot. M-am dai bună. Dar tu cine făcut așa intră dacă doar ai filmat așa? Live? Da. Cel mai iurea să faci live, că Că să prinde câte ceva prost, nu? Nu. Dar ce? Îți rămâne numai pe live, nu poți să faci YouTube sau orice. Așa, vrei și tu? Pahare, Fac pe YouTube. Băi, eu nu beau că trebuie să-l duc pe Nicolae acasă. Nu beau că trebuie să-l duc pe Nicolae acasă, ui. Îl puneți și la toate, nu? Nicolae, ai oprit bani pentru drum să-l duc acasă. Este, bă. Și la Gravida. La Gravida, lui. Nu, că-i dau și lui Ravid. Vezi și lui Robert, bă, că e gravid. Da, miroase. Nu am fugit într-o iarnă. Mihaela are noroc că e gravidă, toată lumea, Mihaela, Mihael. Are noroc că e gravidă, toată lumea, Mihael. Între toți el a băgat-o de seamă. Între toți el a băgat-o de seamă. Era un Ce-ai făcut băiatul, mămic? Haideți ziua voastră, plângeți. I-a dat Ricardo pe față. Micule! Hei! Florine! Ai băut? Hai noroc. Tu ai băut, Nicolas? Hai, mă, prost. Ai băut? E bună plica. Da, stipen. Unde e Vali? Era gravid. Unde e Valea mea?